Rompan a fost prima asociație care s-a constituit în România din necesitate. Valorile sunt legate de muncă, de seriozitate, de a face bine. Eu am construit multe, dar copilul mare este biserica și copilul mic e Rompanul. Bine v-am regăsit la o nouă ediție în dialog cu Arta Albă. Doamnelor și domnilor, vă invităm să faceți cunoștință cu profesioniștii Artei Albe, antreprenori, morari, brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri, care au atins maestria în domeniile lor de activitate. Astăzi intrăm în dialog cu Aurel Popescu, președintele Patronatului Român din industria de morărit, panificație și produse făinoase Rompan. Un exemplu de integritate, profesionalism și perseverență, Aurel Popescu reprezintă de mai bine de 30 de ani ceea ce am putea numi linia întâi în apărarea intereselor sectorului de morărit și panificație din România. Într-o perioadă în care nu exista un cadru legislativ adecvat, Aurel Popescu a reușit să creeze prima asociație de acest fel din țara noastră, Rompan reprezentând atât o colaborare între societățile din domeniu, precum și mediul prin care problemele cu care se confruntă aceste societăți sau solicitările acestora sunt prezentate autorităților statului. De la înființare și până în prezent, Patronatul Român din industria de morărit, panificație și produse făinoase a participat activ la conturarea hotărârilor guvernamentale care vizau sectorul reprezentat, Rompan fiind alături de profesioniștii din domeniu prin informații, acțiuni, petiții și adrese către forurile decizionale, având un rol covârșitor în protejarea unui domeniu de importanță majoră în economia României. Interviul pe care vă invităm să-l urmăriți în continuare vă este oferit de Tecnostamap, producător italian de echipamente de top pentru sectorul de panificație. Vizionare plăcută! Știm că de peste 3 decenii sunteți președintele Rompan. Spuneți-ne de ce ați ales acest domeniu specific? Are o semnificație aparte pentru dumneavoastră? Nu știu, probabil se trage de la data nașterii. Eu sunt născut în iulie, când e secerișul grâului în plin. Și probabil că așa am fost ales de bunul Dumnezeu să mă ocup de problema aceasta. Când am terminat eu facultatea, repartizarea studenților la locurile de muncă se făcea dacă ai buletin de București. Mulți se însurau în ultimul an ca să prindă buletin de București, să rămână în București. Și atunci... Ne amintim și de filmul Buletin de București. Da, industria de panificație era la primărie, ținea de consiliile populare și bineînțeles că acolo nu se înghesuia nimeni, toți se duceau la uzina 23 august, la Republica, la întreprinderile mari, iar cei cu note foarte bune, dar fără buletin de București, am ajuns la industria locală și așa am ajuns la întreprinderea de morărit panificație București, cu repartiție. Culmea că în această clădire era sediul întreprinderii de morărit panificație București și după 30 și ceva de ani de muncă am revenit aici unde am fost cu repartiția. Deci așa a fost, iar faptul că s-a înființat Rompanul a fost prima asociație care s-a constituit în România din necesitate. Pentru că începuseră să se privatizeze unitățile județene de morărit panificație, iar grâul se repartiza de către Ministerul Agriculturii prin Romcereal, dirijat era. Încă nu era economia de piață, de-abia începea. Și atunci, începând privatizările, Ministrul Agriculturii de atunci m-a chemat, că a fost lucrător în centrala de morărit panificație. Dom'le, faceți ceva, că ceva nu e în regulă, că nu știm cui să mai dăm grâu, nu știm cine beneficiază. Și atunci ne-am gândit cu un jurist și cu colegii cu care lucram, hai să facem o asociere a societăților, dar nu aveam cadrul legal.
și am găsit, până la urmă, legea 21 din 1929, care permitea unităților să se asocieze. Și ne-am asociat, am făcut asocierea, am făcut statutul, nimeni n-a vrut să preia conducerea asociației din foștii colegi de centrală, pentru că a zis, eu mă duc la minister, eu am problemele mele. Așa a fost începutul. Dar atunci era guvernul Petre Roman, care a aflat că s-a înființat o asociație, m-a chemat la el și i-am povestit cum am făcut. Dă-mi și mie statutul. Și i-am dat statutul premierului și a scos o hotărâre de guvern că toate sectoarele de activitate să facă asociații de reprezentare a intereselor membrilor și a copiat la obiectul de activitate statutul nostru. Deci, practic, Rompanu a fost deschizător de drumuri și pentru celelalte... Absolut. Așa a fost și cred eu că am reușit să ne menținem fruntași în continuare. Există o zicală românească care spune că în viața asta omul trebuie să-și facă o casă, să planteze un pom și să facă un copil. Dumneavoastră ați făcut mai mult decât atât, ați titorit un lăcaș de cult în satul Crovu. Cum ați decis să vă implicați într-un proiect de o asemenea învergură și cu o deosebită încărcătură simbolică? Cred că eu am fost o unealtă a Domnului, pentru că nu sunt un om foarte bisericos, dar sigur așa am fost crescut în spiritul de a merge la biserică. După ce s-a prăpădit mama mea acum 22 de ani, în fiecare duminică plecam din București și mă duceam în satul meu să aprind lumânare și să stau puțin la slujba din biserică. Și am auzit la un moment dat niște femei, biserica era la cimitir la marginea satului, veche, monument istoric, dar cu igrasie, cu probleme. Și am auzit, era frig afară și vorbeau, zice, duminica viitoare eu nu mai vin, că mă dor picioarele, departe rău biserica. Și atunci mi-a încolțit un gând așa, pe urmă mi-am dat seama că am încolțit ceva. Că zic, ar trebui făcut ceva, să facem o biserică în mijlocul satului, să fie frumoasă și tot. Și au trecut ceva timp, cred că un an și ceva, și tot așa, într-o vineri de 4 octombrie, exact când a murit mama mea, să vină în sat, acolo, în alt preasfinția sa Nifon, mitropolitul Târgoviștei, și pentru că aveam legături pe tema de panificație, am mai ajutat la Mănăstirea Dealu, mai multe Viforâta. Am întrebat de mine și cineva i-a spus, da, e acasă. Și exact la ora 13, când a murit mama, m-am trezit cu înaltul și cu încă 25 de preoți și au intrat în curte la noi. Și am discutat de toate și am spus, domne, zic, trebuie făcut o biserică aici, că biserica aceea, da, zice, e, așa este, da, trebuie făcută. Zic, știți că eu m-aș băga să încerc să fac asta. Și dumnealui atunci zice, unde, aici? Adică în curtea familiei noastre. Și zic, da. S-a ridicat, a măsurat, a făcut tot și zice, iese o biserică frumoasă aici, dar trebuie să dărâm casa părintească. Da, zice,
hai să discutăm la Târgoviște și am discutat, a fost de acord și de aici s-a născut repede lucrarea. Chiar foarte repede din ce Da, e aprecierea înalt preasfinției la Sfințirea Bisericii, care a spus că este cea mai frumoasă biserică care s-a construit în ultimul timp, nu în județul Dâmbovița, crede dumnealui că chiar în țară, și cea mai rapidă care s-a construit, adică în 2 ani și 4 luni, noi am făcut și pictura și Sfințirea Bisericii și cred că am venit în întâmpinarea constătenilor, pentru că e în mijlocul satului, i-am pus biserica are 35 de metri înălțime, tur la mare, și am o cruce la solicitarea înaltului. Am pus o cruce de 3 metri care luminează noaptea și e și culoarul de trecere a avioanelor din vest spre aeroportul Otopeni. Și se vede din avion. Atunci înseamnă că poate deveni și obiectiv turistic, de ce nu? Da, deja a început să devină obiect turistic. De ce? Pentru că biserica e construită pe fostele moșii brâncovenești, la 3 km de satul Crovu, e comuna Potlogi, unde este un castel, ca și cel de la Mogoșoaia, făcut de către Brâncoveanu cu biserică din timpurile lui. Chiar un sat din comuna noastră se cheamă Brâncoveanu. Biserica are și hramul Sfinții Martiri Brâncoveni și hramul Constantin și Elena, în amintirea mamei care o chema Elena. Deci așa a fost să fie. Cred că, așa cum am spus la început, eu am fost o unealtă ca să realizez casa Domnului. Ca să faceți ceva și pentru satul din care v-ați... Vedeți, a zis de copii de construit. Eu am construit multe și sediul ăsta l-am renovat și casă și... Dar copilul mare este biserica și copilul mic e rompanul. Și sunt 2 lucruri care vor rămâne. Da, așa sper. Da. Care sunt valorile care vă ghidează atât în viața personală cât și în cea profesională? Cum credeți că au influențat acestea longevitatea patronatului și importanța acestuia pe scena economică? Valorile sunt legate de muncă, de seriozitate, de a face bine. Să știți că eu personal sunt un om care îmi place să fac bine. Dacă aud că cineva n-are nu știu ce, mă gândesc cum să fac să-l ajut repede, chiar dacă nu-l cunosc bine. Și ăsta e stilul meu de lucru. În ceea ce privește legătura cu munca pe care o facem la patronat, eu cred că este seriozitatea, să răspunzi la timp solicitărilor membrilor, pe de o parte, și pe de altă parte, foarte important lucru, să nu fii implicat politic. Pentru că eu sunt în relații și acum foarte bune cu foști miniștri ai agriculturii, cu care nu mai sunt de 20 de ani în politică sau pe unde. Dar ținem legătura și ne sfătuim și discutăm. Deci a plecat spre problemele profesionale și cred că mi-am format și un colectiv foarte bun, pentru că oamenii se cer. Când vede că lui iarde de altceva de făcut și nu e rost în colectiv, pleacă. Dar avem un colectiv care este foarte bine așezat și care răspunde, zic eu, și în viitor cerințelor pe care ni le cer membrii, pentru că sunt
îndreptățite, actul de reprezentare trebuie făcut cu mare seriozitate și cu mare răspundere, pentru că, vedeți, pâinea de-a lungul acestor 34 de ani, pâinea fiind un aliment de bază, mai ales până acum vreo 25 de ani, era privită ca asociația de care trebuie să ținem neapărat cont, pentru că să nu fie probleme cu pâinea în țară. Și atunci am reușit și am făcut pentru membrii foarte multe lucruri împreună cu ei, cum privatizarea în România, sub ramura industriei alimentare, morărie, panificație, s-a terminat prima. Deci toate unitățile județene care erau s-au privatizat pe MEBO, prin cumpărare, prin vânzare, prin toate, dar pe urmă am început activități de retehnologizare și în continuare atragere de fonduri europene și așa mai departe. Deci toate au fost, să spun, colectivul nostru de morari și brutari este un colectiv unit. Și oamenii serioși, cum avem în Rompan, găsești rar, vă spun sincer. Pentru că e un sector serios. Da. Și uite, vă dau un exemplu. Aveam sediu pe lângă magazinul Adam, în centru, și regia protocolului de stat de care aparținea clădirea a venit și ne comunică în luna ianuarie, acum 20 de ani, zicem, de la 1 martie chiria e de 4 ori mai mare. Și nu aveam bani. Noi trăiam din cotizația mică și nu aveam ce facem, unde ne ducem, unde ne mutăm. Și am venit aici la Plevne, era o doamnă directoare, Mârlă Ana, Dumnezeu să o odihnească. Zic, ajutați-ne și pe noi cu un spațiu să ne mutăm aici, că nu mai avem bani de chirie. Și zice, păi uite, fostul sediu al întreprinderii de morării panificație e liber și că s-a desființat întreprinderea și zice, luați voi niște camere, dar trebuie renovate. Când am venit aici era jefuit tot, era, știți cum e, după, ați văzut CAP-urile cum au fost jefuite. Și atunci am făcut o scrisoare către membrii și le-am spus, domne, uite, așa, chiria și tot, e nevoie de bani. Am și acum dosarul, am strâns bani ca să renovăm tot, să cumpărăm mobilier, să facem absolut tot și așa ne-am făcut sediu aici, pe contribuția membrilor, fără nicio reținere din partea nimănui. Spunem cât să dau, că asta fac. Și așa s-a întâmplat. Deci, seriozitate se răspunde cu seriozitate. Asta am vrut să scot în evidență. Da. Care a fost momentul sau realizarea din cariera dumneavoastră în care v-ați simțit cel mai împlinit personal? Dincolo de titoritul bisericii, că deja ne-ați spus despre asta. Trebuie să mai fie un moment. Da, sunt mai multe. Nu pot să spun că nu sunt momente importante în viață. Vă mai dau un exemplu. Am fost la niște concursuri internaționale cu echipă de brutari. Dar întâi până la concursuri să vă spun că am avut în anii 1992-93 o recoltă de grâu foarte proastă din punct de vedere calitativ. A plouat, nu s-a putut recolta grâul și pe urmă a dat căldură și am verzit spicul, am colțit bobul în spic. Practic, ăla era grâul pe care trebuia să-l mâncăm. Și am luat câțiva saci de făină
măcinată din grâu acesta și ne-am dus în Franța la cel mai mare producător de amelioratori ca să găsim o ameliorare a făinii, să putem să dăm pâine bună la populație. Am stat 2 zile, am făcut analizele și a zis din făina asta nu se poate face pâine. Nu ne-am luat sacul înapoi, dar am venit în țară, am făcut discuție cu Consiliul Director. Am zis, dom'le, trebuie să facem pâine din ce avem. Asta este, n-avem ce face. Și să știți că am făcut pâine destul de bună și lumea poate nici n-a realizat că trecea glonțul pe lângă ureche. Așa s-a întâmplat. Deci am legat de profesiunea aceasta de la patronat, am foarte multe pe care aș putea să le enumăr. De exemplu, ca să începem activitatea de retehnologizare, de modernizare, pentru că industria noastră era energofagă, era din anii 1960 ceva, nu se mai făcuse investiții de niciun fel. A venit cineva la noi și ne-a spus, dom'le, Bühler este cel mai mare producător de utilaje de morărit. Voi, dacă vreți să faceți pâine bună, trebuie să aveți mori bune. Deci facem. Și așa este. Am adunat, am făcut un autocar cu 40 de directori de întreprinderi din astea nou înființate și ne-am dus în deplasare la Uzville, în Elveția, să vedem utilajele de morărit de acolo. Am stat o săptămână, discuții, ne-am întâlnit cu Asociația Brutarilor din Elveția, Asociația Morarilor, adică a fost o deplasare bună, dar nu s-a concretizat în niciun contract de furnizare de utilaje, pentru că nu aveam bani. Și atunci am fost la guvern, am susținut că e necesar acest lucru și ne-a dat credite cu dobândă subvenționată și garantată de statul român pe o întreprindere de comerț exterior pe care am înființat-o atunci. Și cu acele credite s-au făcut 2 contracte de mori și 2 contracte de paste făinoase, că în Elveția acești Bühler erau și cei mai mari producători, pe lângă Pavan din Italia, de linii de paste făinoase. Și așa a început procesul de retehnologizare din România în domeniul nostru, pentru că după cele 4 contracte s-au mai încheiat alte 30 de contracte, probabil. Și toată lumea are acum în dotare morile cele mai performante și liniile de paste făinoase la fel sunt bune. E o satisfacție. Deci deschizător de drumuri și în cazul ăsta. Este. Sunt multe care cred că ar trebui să le punem... Să scrieți o carte. Să scriem o carte de istorie pe această temă. Am vrut să facem și un muzeu dar n-avem e o spații. idee frumoasă, un muzeu al morăritului și planificației. De ce nu? Că în alte state există. Există, așa este. N-am avut spațiu. Vedeți, toată problema, privatizarea aceasta a mai stricat și din bunătatea omului. A devenit omul mai... Credeți că acum, dacă ați lansa această idee, nu ar mai sări membrii? Ar sări membrii, dar n-am mai avea utilajele care le-am pierdut. Aveam mori care se îmbărteau cu mâna și moară cu curea antrenată, motoarele antrenate la curea și așa mai departe. Dar nu e târziu. Nu e. Da, dar e de luat în calcul.
Anul 2024 este an electoral. De-a lungul carierei, deja ne-ați spus că ați văzut perindându-se o grămadă de miniștri și buni și mai puțin buni. Ce politică economică credeți că ar trebui să abordeze viitorul ministru al agriculturii pentru susținerea domeniului de morărici și panificație? E o întrebare excelentă. Și vă spun că ce vă spun acum, i-am spus și aseară domnului ministru Barbu al agriculturii. Vedeți, toată lumea vorbește, domne, exportăm grâu și importăm pâine. Nu importăm multă pâine, pentru că pâinea e ieftină în România, că s-ar importa multă de tot. Dar e ieftină încă pâinea în România. Cât e prețul în lei la noi, în vest e în euro kilogramul. Dacă vrem să facem export de produse, noi, industria de morării panificație, putem să exportăm făină, putem să exportăm paste făinoase, putem să exportăm biscuiți, produse procesate. Și atunci valoarea adăugată este mai mare și atunci, în mod sigur, se echilibrează balanța. Pe de o parte. Pe de altă parte, gândiți-vă că au făcut programul acesta Investalim și la Investalim nu sunt prinse pastele făinoase, biscuiții, să faci investiții. România mănâncă în momentul de față cam 2,8 kg pe om an paste făinoase. Este foarte puțin. Media europeană e 10-12 kg. Nu vorbim de italieni care mănâncă 32 de kg. Dar am putea să mâncăm și noi 5-7 kg. Ceea ce înseamnă dublu, triplu decât mâncăm acum. Și atunci ne trebuie investiții. Și am zis, Investalimul a scăpat în vedere. A zis că o corectăm când ordonanța intră în Parlament ca să devină lege. Dar acest lucru trebuie făcut repede. Pe de o parte. Pe de altă parte, toate statele ajută cu ceva ca să faci export. Noi nu primim niciun ajutor. Industria de morării panificație nu primește nimic. Și atunci am zis, măcar cheltuiala de transport până în țara de destinație, să găsim o soluție care să poată să ajute pe noi producătorii. De ce? În piață noi ne întâlnim cu făina din Turcia, din Rusia și Ucraina. Aceste țări nu sunt state membru ale Uniunii Europene și nu trebuie să respecte niște condiții pe care ți le pune statutul de țară membră UE. Și în condițiile în care nu sunt, ei plătesc. Subvenționează. Turcia, de exemplu, mănâncă 10 milioane de tone de făină pe an, produc 10 milioane, exportă 10 milioane. Deci importă, exportă, fac rulaj, fac comerț. Noi nu putem face. Dacă nu avem un ajutor, și asta am cerut. Dar nu numai morării panificație. Ministrul Agriculturii e reprezentantul ministerului de care aparținem noi. El trebuie să țină nu numai cu fermierii, trebuie să țină și cu procesatorii. Pentru că dacă n-ai zootehnie și industrie alimentară, degeaba ai agricultură. Clar. Vedeți, zootehnia la noi e aproape terminată. Deci, la porc importăm 70% din carnea de porc, la vită suntem... Pe nicăieri. Da. La mine în sat erau 80 de vaci. Acum mai sunt 2. Atât. Nu mai. Deci lumea se duce la magazinul din colț
și cumpără lapte. Este un efect al globalizării. Globalizării. Dar cine produce? Trebuie să producem. Noi suntem țară care am ajuns să dăm tărâța la export. Deci vindem tărâța la export în Qatar, să mănânce cămilele de acolo și pentru că nu mai avem ce să vacile facem noastre, nu avem vaci care să mănânce tărâța, care să dea lapte. Deci cam așa se pune problema. În condițiile globalizării continue și a acaparării pieței de către hipermarketuri, cum știți și dumneavoastră că se întâmplă, cum vedeți viitorul sectorului de panificație? Pentru că este clar că brutăriile mici nu au prea multe șanse în fața coloșilor, cum e Bimbo, care a preluat Velpitarul. Ce credeți că se va întâmpla? Eu cred și am militat totdeauna pornind de la ideea că dacă toată pâinea trebuie ambalată, ar fi o greșeală. Pentru că aceasta ar permite, pe de o parte, să vină pâine din afară multă și, în al doilea rând, să fie pâine cu durată de valabilitate mare, care nu înseamnă bine pentru sănătatea omului. Și atunci, bătaia noastră a fost să iau o asemenea decizie și am fost înțeleși și continuăm să ținem și eu cred că chiar dacă se vor întâmpla și în mod sigur se vor întâmpla unificări de societăți, absorbția unora de către alții și așa mai departe, eu cred totuși că brutăriile artizanale vor rămâne. Noi am cumpărat în 2013 Rompanu o brutărie, am cumpărat-o, avea cineva să ne dea niște bani și nu avea să ne dea bani și am făcut din această brutărie școală de brutari și facem cursuri și facem practica. Aici a rezolvat și o altă problemă, exact, pentru că e problema mâini de lucru absolut, calificate. Absolut. Dar vreau să vă spun că de sărbători e coadă pe 4 rânduri de câteva sute de metri. Nu exagerez cu nimic. Și așteaptă lumea să ia pâinea aceea, că are bucuria că ia o pâine. Deci, practic, n-a scăzut consumul de pâine, pur și simplu oamenii poate nu găsesc pe gustul lor și atunci când găsesc, ei consumă. Așa este. Așa este, să știți. Consumul de pâine față de anii 90 a scăzut dramatic. Pentru că în anii 90 sau până în 90 pâinea mergea și ca furaj la animale. Erau scumpe toate și oamenii cumpărau pâinea că era ieftină, că pe vremea lui Ceaușescu pâinea era alimentul de bază și luau pâine cu saci pe tren, dacă n-aveți de unde să știți că da, dar așa era și atunci nu putem compara consumul de pâine din 1990 cu ce e acum, pentru că e de la 100 și ceva de kilograme la 72 de kilograme pe om an. Tot e mult în România. Dar e clar că acest lucru ține și de faptul că e obiceiul de consum. Iar muncile grele, care sunt mai ales în construcții, necesită energie mai multă. Da. Deci cam așa este problema. Deci sectorul artizanal, în opinia dumneavoastră, va rămâne și va lua avânt cei care respectă ceea ce trebuie. Au deschis câțiva niște magazine, cred că pâine congelată vine din Franța și e 14 lei o baghetă, 14 lei, e 9 lei o nu știu ce, adică și
merg unii și cumpără din asta. Deci, eu sunt convins că pâinea industrială va merge pentru supermarketuri, magazine mari, iar pâinea artizanală se va vinde ori la locul producerii, ori în magazine mai mici. Va păstra aspectul comunitar cumva pentru... Absolut, absolut. Așa ca de încheiere, o întrebare. Dacă ați fi să vă întoarceți în timp, să puteți să ștergeți tot și să o luați de la capăt, ați alege același drum sau v-ați gândit la altceva? Nici n-aș vrea să mă gândesc altceva. Pentru că tot ce am făcut cu plăcere, cu satisfacția muncii împlinite și pentru faptul că e nevoie de așa ceva, mai ales în sectorul de panificație. Și acum, pentru că toți suntem la sfârșit, și eu mă gândesc că mandatul acesta să fie ultim și să pregătesc în așa fel încât să meargă mai departe Rompanul, cel puțin ca până acum. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim pentru atenție! Această ediție v-a fost oferită de Tecnostamap, producător italian de echipamente de top pentru sectorul de panificație. Înființată de Antonio Baldovin și Remigio Dante în 1982, compania Tecnostamap s-a impus rapid pe piață în producția de echipamente pentru industria alimentară, adăugând ulterior la gama sa de produse mașinile de foietat manuale și automate, mixerele planetare și malaxoarele, care reprezintă și astăzi inima companiei. De peste 40 de ani, Tecnostamap reprezintă o poveste de succes național și internațional. Compania este recunoscută în întreaga lume, din Europa până în Japonia, din Africa de Sud până în America de Nord, din Asia până în America de Sud, mulțumită experienței tehnologiei de ultimă generație și atenției acordate clienților. Sperăm ca interviurile noastre cu profesioniștii Artei Albe, antreprenori, morari, brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri să vă inspire și să vă motiveze. Rămâneți cu bine până la următoarea noastră întâlnire în dialog cu Arta Albă. Pe curând!